Te pui și tu? Da, hai. Dai, mă! Dar nu filma data, am vrea vinde. Păi nu ai? Nu mă, da. Da, dar filmează Dacia, nu invers să filmezi el. Ei, cum va așa? Filmezi tu. Hai, mergi Dar nu cam filma mult. numărul, mă, filmează tu. Ești avitet? Nu asta e problema, când vezi tu pune, hai mă mai repede. Dacă avea claxon și claxonam. Asta da, e. Tirit. Tirit. Aoleu. Oh. Da, bă, vezi că aici trebuie să pune. Aici mi-i place, dar e treaba să nu mașini. Treaba asta de pătâm. Să fim hai, m-am să-i mai repede. Da, uite. Ce, dar lumină. Bă, nu mai filma, nu mă. Ce să... Băghețam. Ia, filmează, nu. Bă, vezi că aici scrie. Eu pune de pe stadia 5.000. Ia, chicam în groapă. Bă, vezi că aici nu le gândeam. Stai! Ce viteză! Ce te-ai viteză? Băiat. Stai, chiar te scădea. Scădea și nu mă fac. Stai, ai, oleu! Ia-ți numărul cu tot. Au. Da. Opresc?